Bună! Ce avem noi aici? Un nou apartament extrem de frumos, dar o să ne spuneți voi după dacă așa este, dar este o bucată de istorie, în primul rând. Nu spune unde este, nu? Nu. O zonă foarte frumoasă, dar în... Stai, vezi că ușa. Avem această bucată de artă, adică această sobă veche care a fost recondiționată. Întregul apartament a fost de altfel recondiționat cu o echipă de designer. Și să mergem mai departe. Aici este holul de primire. Și urmează living-ul. Și aici ne-ai pregătit surpriza pentru noi, că suntem doar noi. La masă. Abia aștept, de asta am vrut să fac filmul ca să pot după aia să mă bucur de ce a pregătit am de aici. Mai avem încă o sobă. Încă o sobă recondiționată și păstrată în stare naturală. Inclusiv parchetul a fost recondiționat și păstrat așa cum este în clădire. În rest, tot a fost combinat într-o arhitectură contemporană, unde s-a păstrat nou și vechi. Există această canapea cu televizor, bucătărie cu absolut tot ce trebuie pentru o ședere de scurtă sau mai lungă durată, inclusiv o mașină de spălat și uscător, 2 în 1, plită, frigider mare, microunde, absolut tot ce-ți dorești aici. Internet, Wi-Fi și o serie de lumini extrem de frumoase și plăcute pentru diverse momente ale serii nopții. Te asortez cu apartament. Mă asortez cu la pièce de la Resistance, adică această pièce de la Resistance. Această baie extrem de frumos decorată în verde și cu acest tapet așa încărcat. Îmi place că este separată, adică este toaleta aici cu chiuvetă, ca o baie separată, în modelul rusesc. Urmează niște scări, este de fapt o diferență de nivel, nu este un etaj complet. Iar aici s-a creat un spațiu extrem de plăcut, poate fi un pat de copii și a fost de la zero creat special, adică tot a fost customizat. Nu aștept mâine pe zi să stau să citesc, noi chiar rămânem aici în noaptea asta, noi testăm apartamentele înainte să le închiriem. Este un pat de adult, chiar un adult doarme liniștit aici, poate să stea să citească o carte, este un loc de... E mai spre tiny house, cum ne place nouă. Foarte intim așa și cozy, iar dacă aveți copii, va fi nebunie. Poate fi organizat în spațiu. Și e super safe cu copii. Acum este noaptea, dar ziua acest geam aduce foarte mult spre grădină și liniște. Da. Nu spunem ce zonă, e o zonă foarte bună. Aici avem un spațiu cu central aspirator și depozitare. Urmează a doua baie, care are un duș foarte mare, frumos și... Poți să intre ca să vedem cum crezi că încape și eu a doua persoană. În spate este chiuvetă, unde da, va trebui să filmăm așa. Și ușor ne îndreptăm și spre... Da, pe hol există încă multe spații de depozitare. Foarte frumos și... către a doua piesă de rezistență, acest pat floating este un pat care pare că este suspendat și este și foarte rezistent, este o structură de metal, la fel a fost făcut pe comandă, iar seara când păstrez doar această lumină aprinsă este foarte frumos. Era aici o zonă de citit? Da, dulap, oglindă, încă un televizor și încă un geam, camera este foarte luminoasă pe timp de zi. Spre o zonă așa plină de viață. Plină de viață și poate unii veți recunoaște, e un restaurant foarte fain care e plin de viață și de oameni. Dar când închizi ușa nu se mai aude nimic și oricum au program până pe la... O să fie iată, nu mai auzi nimic. Deci ai văzut ce bine? Și aici încă un televizor, o vanity mirror. Acesta este lemn vechi, ars, recondiționat. Special s-a pus și această bandă LED. Sunt foarte multe detalii interesante în acest apartament. Și ăsta e bagajul nostru, că noi chiar stăm aici. Este chiar o experiență și vom vedea, dar cred că e foarte plăcut acest apartament. Mai facem și la micul dejun la cafea un video. Mai facem, așteptăm părerile. Vă place sau nu?